Fanii Survivor România sunt emoționați de-a dreptul de relația frumoasă care s-a legat între Ana Porgras și Zani. Ce declarație de dragoste i-a făcut fosta campioană protejatului lui Alex Velea? Ana a fost dezamăgirea imensă a fanilor Survivor, care nu se așteptau să o vadă atât de repede acasă. Mulți s-au gândit că fosta gimnastă va fi prezentă în finalele competiției, nici de cum că va pleca în România după doar câteva săptămâni petrecute în Republica Dominicană. Eliminarea ei a fost un șoc total și pentru colegii din tabăra albastră, care au rămas șocați de propunerea lui Jador. Zani este cel care a suferit foarte mult după ce a auzit vestea că rămâne fără confidenta sa. Așa că faimosul nu și-a mai putut ține în frâu emoțiile și a izbucnit în lacrimi. Cântărețul a impresionat o țară întreagă după ce a plâns în acel episod, toți văzând ce suflet sensibil are acesta. Ana a intrat în transmisiune directă la Teo Show zilele trecute și a menționat că există o relație specială între ea și solist. Am văzut și eu reacția lui. Cred că după ce am văzut reacția lui, am plâns mai mult pentru reacția lui și pentru sentimentele pe care mi le-a transmis. Mi-am luat la revedere de la el cu ochii în lacrimi pentru că nu am vrut nici eu să mă vadă plângând. I-am spus că el pentru mine este un campion. E Survivor România 2021 și știu că va lupta cu toată puterea lui să câștige premiul. Eu în competiție l-am susținut pe Zani din tot sufletul meu și el pe mine. Mi-a părut rău că am ieșit și că visul meu s-a terminat acolo. Am avut momente în care am vrut să plec și el îmi spunea că eu nu am cum să plec. În primele 2 săptămâni când am ajuns, mi se părea imposibil ce se întâmplă, mi se părea că am făcut ceva rău în viața asta și am ajuns în junglă. Am fost speriată de tot ceea ce se întâmplă acolo și de faptul că nu mai vorbeam cu mama în fiecare zi, nu mai aveam acces la nimic. A fost un șoc când am ajuns acolo. Zani a fost mereu o persoană foarte puternică. În afara faptului că a avut câteva momente în care îmi spunea că este greu, nu l-am auzit odată să se plângă, a spus Ana.